Putin a participat în deschiderea unui memorial pentru victimele sovietice ale genocidului nazist în regiunea Leningrad pe 27 ianuarie și s-a concentrat în mare măsură pe afirmațiile de lungă durată, conform cărora Rusia luptă cu naziștii în Ucraina. Acesta a afirmat, de asemenea, că anumite țări au adoptat ideologia și metodele naziste și a legat această afirmație de un număr de state europene care promovează rusofobia ca politică de stat, declarând că Rusia va face totul pentru a suprima și extermina nazismul și a catalogat Rusia ca urmărind aspirațiile a milioane de oameni de pe întreaga planetă pentru adevărata libertate, dreptate, pace și securitate. Lukashenko a participat și el la ceremonie și a declarat că Belarus și Rusia sunt din nou confruntate cu problema dreptului la viață al civilizației noastre și a păstrării valorilor ancestrale și culturale. Directorul Serviciului Rus de Informații Externe, Sergei Narishkin, a declarat că Rusia nu se va opri la jumătatea luptei sale împotriva actualilor adepți naziști și președintele Dumei de Stat a Rusiei, Vyacheslav Volodin, a declarat în mod explicit că ideologia fascistă devine normă pentru liderii statelor NATO și a acuzat în mod specific pe președintele SUA Joe Biden, pe premierul canadian Justin Trudeau, pe prim-ministrul Regatului Unit Rishi Sunak, pe președintele francez Emmanuel Macron și cancelarul german Olaf Scholz, că au sponsorizat genocidul din Ucraina. Volodin a încadrat această presupusă mișcare fascistă în creștere drept o cale periculoasă care ar putea duce la un nou război mondial. Are cineva vreun dubiu, vreo îndoială că de fapt ăștia cu nazismul în gură de dimineață până seara sunt adevărații fasciști care au agresat un stat mult mai mic și poartă un război de cucerire ocupând părți din teritoriile Ucrainei recunoscute internațional, inclusiv de ei. Are cineva vreun dubiu că Rusia, Belarus, Iran, Coreea de Nord sunt noua axă a răului care poate împinge lumea la o nouă conflagrație mondială? Ca să revenim la memoria istorică, Germania nazistă a asediat Leningradul timp de peste 2 ani, în timpul celui de-al doilea război mondial, provocând moartea a aproximativ 1,5 milioane de cetățeni sovietici. Putin s-a născut la Leningrad în 1952, iar bunicul său a fost grav rănit în timp ce apăra orașul. Probabil că Putin a căutat să-și valorifice legătura personală cunoscută cu asediul și atracția emoțională a uneia dintre cele mai dramatice momente din Marele Război Patriotic, al doilea război mondial, pentru a-și extinde încadrarea ideologică generală a conflictului cu Occidentul la care el a angajat Rusia. Putin a încercat de mult să construiască o ideologie pentru Rusia pe care să o poată folosi pentru a sprijini o confruntare geopolitică cu Occidentul care amintește de războiul rece, iar Kremlinul poate folosi din ce în ce mai mult retorica existentă despre combaterea nazismului pentru a sprijini acest efort. Kremlinul a cerut denazificare în Ucraina ca o cerere slab acoperită pentru schimbarea regimului și a folosit operațiuni de informare despre naziștii ucraineni pentru a încadra invazia neprovocată a Ucrainei în mitul Marelui Război Patriotic. Oficialii ruși au aplicat anterior eticheta de nazism statelor și actorilor occidentali din afara Ucrainei, deși retorica coordonată, probabil, a lui Pushkin, Lukashenko, Narishkin și Volodin din 27 ianuarie, sugerează că Kremlinul poate eticheta din ce în ce mai mult pe oricine și orice adversar perceput și eventual întregul Occident colectiv ca fiind nazist. Poate numai că trebuie să fii hăbăuc să crezi așa ceva. Putin a acuzat în mod special statele baltice că adoptă nazismul, probabil ca parte a eforturilor continue ale Kremlinului de a stabili condiții de informare pentru viitoarea agresiune rusă împotriva membrilor NATO. Oficialii de la Kremlin au acuzat în mod obișnuit guvernele țărilor baltice că au politici neonaziste și că îi asupresc pe ruși și vorbitorii de limbă rusă.
Kremlinul și-a folosit din punct de vedere istoric conceptul de compatrioți în străinătate, care include vag etnicii ruși și vorbitorii de rusă din alte state, pentru a justifica agresiunea rusă în statele vecine. Institutul pentru Studiul Războiului continuă să evalueze că oficialii și purtătorii de cuvânt de la Kremlin ar putea încerca să stabilească condiții de informare pentru o posibilă viitoare agresiune rusească în țările baltice și alți membri NATO, cum ar fi Finlanda, sub pretextul protejării compatrioților din străinătate ai Rusiei. Poate, dar s-ar putea să și ia în freză, big time, așa cum au mai luat-o. Ziua 704 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ucrainene, pierderile totale în luptă ale Rusiei din 24 februarie 2022 până în 28 ianuarie 2024 sunt estimate a fi la 382.110 militari, cu 740 de militari ruși pierduți în ultima zi, 6.280 de tancuri, 9 pierdute în ultimele 24 de ore, 11.671 de vehicule blindate de luptă, 19 pierdute în ultima zi, 9097 de sisteme de artilerie, cu 12 pierdute de ruși în ultimele 24 de ore. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Încep să se revolte republicile asuprite din Rusia în ultimii 200 de ani, iar în Republica Bașkortostan, care face parte din Rusia, a murit Rifat Dautov, care a fost reținut după un protest împotriva condamnării activistului Fail Alsânov. Potrivit sorei lui Dautov, Zalia, în ziua protestului, Rifat Dautov aștepta o fată în piață, nu a participat la protest și a plecat la 15-20 de minute după ce a început protestul. Cu toate acestea, câteva zile mai târziu, Dautov a fost reținut și dus într-o direcție necunoscută, iar ulterior, rudele lui Dautov au fost chemate la morga orașului Ufa pentru a identifica cadavrul. După cum spunea Zalia, nu a fost lăsată să intre din cauza absenței unui anchetator, așa că încă nu poate confirma informațiile despre moartea fratelui ei. După cum scrie Meduza, canalele anonime Telegram au scris că Dautov ar fi murit din cauza intoxicației cu alcool, dar, potrivit surorii sale, nu a băut deloc băuturi alcoolice în viața sa. Ăsta este un caz care poate duce la revolte și mare deranj în republicile caucaziene. Vom urmări cu mare atenție ceea ce va urma. Rusia caută să creeze o nouă ordine mondială printr-o alianță cu China. Potrivit The Washington Post, Rusia încearcă să-și aprofundeze legăturile economice și diplomatice cu China și Sudul global pentru a-i permite să provoace sistemul financiar internațional dominat de SUA și să submineze Occidentul. Kremlinul a convocat întâlniri între 2022 și 2023 pentru a găsi modalități de a demonta sistemul financiar global de după cel de-al doilea război mondial și de a submina puterea Statelor Unite asupra tranzacțiilor globale, arată documentele obținute de The Washington Post. Una dintre cele mai importante sarcini este crearea unei noi ordini mondiale, iar țările occidentale, în frunte cu Statele Unite, au încercat să-și impună propria structură pe baza dominației lor, desigur, spune unul dintre documente. În timp ce Beijingul a sprijinit Moscova din punct de vedere diplomatic și economic, chiar dacă Occidentul a încercat să izoleze Rusia, până acum s-a abținut să ofere ajutor militar direct. Un alt document scris de un consilier apropiat al președintelui Consiliului de Securitate, Nicolae Patrushev, a cerut o cooperare sporită între China și Rusia în domeniul inteligenței artificiale și a sistemelor cibernetice. Potrivit ziarului, documentul prevede un nou sistem financiar și o nouă monedă digitală euroasiatică bazată pe sistemele alternative de plată între Rusia și China pentru a ocoli dominația SUA în tranzacțiile financiare globale în dolari.
No, eu asta chiar vreau să mai văd cum o să o facă. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.